Salutăm mult și bine v-am regăsit la noi episod. Astăzi o să ne jucăm niște Minecraft. Astăzi o să ne jucăm niște Minecraft, dar că mai întâi să începem doar să apăsați un like, subscribe și să vă arătați prietenii voștri și o să începem. Așa. Sper să vă placă. Am mai făcut mai multe serii, doar că s-a întâmplat ceva cu ele și că eu cam n-ar treci, din păcate. Am așa am fost că foarte s-a întâmplat. De asta trebuie să șterg unde au pus Minecraft și n-am. Asta mai postez, trebuie să dați un like, subscribe, ca să nu țin și oricum. Probabil. Dați mai mult final. Dați mine like. Acum sper că e mai bine. Apropo, sunt un pic răcit. Au. Mai nu știu niște Unu, stai. 1, 2, 3, 4. 4. Deci am luat de-acolo, dar nu știu de ce am făcut așa, dar am făcut. Și ceva, eu zic să mergem la minat. Hai la minat. Bă, dar cred că nu așa să mergem la minat, nu? Cred că nu așa. Chiar am nevoie, nu știu că
Nu mă întrebați, ok? Am eu chef să fac așa. Gata, am sfârșit după 30 de ani. Bă, da. Bă, da, eu nu trebuie să sap așa. Bun, acum am să fac. Am nevoie de ironie, am nevoie de ironie, am nevoie de ironie, am nevoie de ironie, am nevoie de ironie. Da, cred că nu prea e fan să numezi. Stratos 38. Hai să iau niște item, măcar. Deci, bun. Bun și asta. Deci eu dacă sap ăsta, eu mor. Dacă sap ăsta, eu mor probabil. Sau nu mor. Uite, dovadă. Dovadă. Dovadă că eu nu mor. Așa. Au. Eu pot simți că nu asta. Au. Gata, nu mai are. Bun. Stratos 30. Hai mă că se găsește ironul la 30. Bine că am luat lemn. Dacă nu luam, cred că nu știu. Am să mai iau un pic să cauzi ceva. De ceva ok. Mai jos un pic. Mai jos un pic. Mai jos un pic. Deci dacă tu ești aici, îți trag. Da, și ceva haine că ok. Cred că o să dureze ceva.
Eciu! Coordonatele. Așa, coordonatele. 39. Bun. Deci la 39 se găsește aerul. Unde e fost aerul? E lipsit. E lipsit aerul. Mi-e lipsit. Mi-e lipsit. E lipsit. E lipsit. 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 Pașpa. Au. Au, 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 au. Au, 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 au. Oi. Oi. Dacă eu stau la minat, îmi e că pic în lavă și dau rage, pentru că acum să fie lavă. Au, au. Aia. N-am folosit trebuie da. Am uitat ce vreau să zic. Odată sunt plictisită, vreau să fac și ori ăștia acțiuni, dau și un rage quit, măcar unul. Yes! Yes! Hai, ce bună e apa! Așa. Hai, 1v1, hai mă schivat! Aoleu! Nu, nu, nu! Aha! Aha! Oh no! Oh no! Oh no! Dacă eu mor, eu mor. Dacă eu nu mor, eu nu mor. S-a înțeles? Da, ok. Eu vă păstrez aici cu voi, dar că în același timp singur. M-am scăpat. Hai. Nu. Am o idee. Deci eu fac asta. Îmi fac cea mai faină casă. Veți vedea. Fac cea mai faină casă de pe tot pământul ăsta. Veți vedea. Veți vedea doar că trebuie să stați puțin.
na, eu mai greu cu casele. Așa. Dacă se termină materialele, facem rost. Să mai bine am materiale. Așa. Așa. Și așa. Bani. Un fix, o ușă. Bani, o ușă. Și nici bani să trece în stradă. Gata, facem așa, șmecherie, în pălărie, bang și bang, gata. Asta e casa, vă place? Adică aici voi sta eu 3.000 de ani, da, ok. Eu aici am o chestie. Până atunci eu cred că da, cubul rubic. Haide mă, așa, basta, așa. Eu cred că până atunci eu fac cubul rubic. Ia. Magi. Ia stai un pic. Ce? Se mănâncă chelp, deci dacă eu pot mânca chelp, eu numai chelp mănânc. Ia, cât îmi dă? Jumătate de copănică. Fain. Se face bine. Dau eu de pe un meu. No! Asta e casa în care am stat eu. Așa, riba. Uite așa. Uite așa arată casa în care am stat eu. Acolo am stat. Uite, o floare pentru casa asta. Mai multe mâncare. Chiar dacă dă puțin, măcar e multă. Wow! Chelp la pământ, nu. Chelp, vino sus, chelpule. Yes. Oh, yes. Thank you. Oh, thank you. Mamă, cât o să mănânc, cât chelp o să mănânc. Ia. Și mănânc acum eu. Bune, cheitai. S-a făcut? Chiar și jumătate. Iam. S-a făcut? Yay! S-a făcut? Dai. Adică îi pare... Yes! Vedeam? Dă mâncare sau motivat. Dă mâncare așa. Dă mâncare sau te bat. Dă mâncare sau te bat. De așa va fi până la infinit. Nu, că eu trebuie să fac rost. Îți trag gust. De asta e leac să vedem ceva. Ce merge pe ceva. Hai.
Să-mi ignorați, da, asta, da. Edit. Bun. Hai cu uniforme. Ceva? Da, nu mâncare cu uniforme. Da, mâncare cu uniforme. Da, mâncare cu uniforme. Așa. Cam atât a fost episodul de azi. Ne vedem data viitoare. Pa!